și bine v-am găsit cu un nou joculeț pe canal. Este un joc micuț, la fel cum v-am mai spus în celelalte videoclipuri, și se numește Snail Bob 5. Da, m-am gândit să jucăm jocul ăsta pentru că se pare destul de interesant și drăguț, adică uitați-vă și voi ce frumos arată. Sper să vă placă, acum nu știu, dați un like dacă vă place, că nu o strică. Bun, să începem, nu? Hai să pornim sonorul. Să-mi spuneți dacă trebuie să dau mai încet sonorul, să nu vă deranjeze. Continuare. Eu sincer să joc jocul ăsta din copilărie. Acum să văd dacă mă și descurc. Apăsăm aici. Și trecem, după care trebuie să... Așa a fost tărită, da? Bun, și acum... Ok. Sper să... Nivelul 1 e super ușor. Sper decât să... am uitat să adun steluțele! Ce rău îmi pare. Data viitoare. Ia să adunăm steluțele. Stop. Cred că trebuie să mă repun. Așa. Este puțin să adun steluțele. Care trebuie să apăs pe asta, nu? Hai, vitează! O steluță chiar nu știu unde a fost. Era pentru că... Da, nu am reușit să dau de ea, dar... Oricum, jocul acesta Snail Bob 5 nu l-am mai jucat de prima dată și... Da, nu este foarte greu, dar... Pe browser, sper să nu prea înțeleg așa. Dar este foarte drăguț. Adică... Și acum cred că trebuie să văd pe aici, da? Gata. Iar n-am adunat zeluțele. Așa. Să ne catapultează. Pum! Super ușor. Băi, eu nu știu unde sunt steluțele astea. Uite, una, da, și singura pe care vreau să o adun. Dar, da, nu sunt atât de importante steluțele. Bine, sunt importante, dar nu, ce pot să spun. Trebuie să le căutăm mai din timp, dar că sunt câte cu asta, cu opa, să lăsăm. Așa, și acum cred, hai!
Hopa sus. Hopa, stai, nu zboară și nu plec. A, trebuie să ne apăsat. Amuzantă. Suntem la nivelul 6. Cred că trebuie să ne oprim aici, nu? Nu. Da. Acum. Fugi. Fugi. Da, n-am apucat să iau steluța aia. Sper să nu vă deranjeze faptul că joc jocuri de pe browser, dar mi se par mai ușoare și momentan nu vreau să mă complic așa de tare cu jocuri date sau mai complicate. Momentan rămânem la acestea. Așa. Vedem aici. Nu știu ce încă. Eu reușesc să iau toate steluțele. Mai departe. Am luat deja o steluță. Ce tare! Gata, l-am distrus și pe el. Cred că o să ne întoarcem acum. Gata. Am nevoie de steluțe! Ajutați-mă! Trebuie să găsim mai steluțe pentru că îi dau drumul pe tot. Ce se zice? Mă rog, da, nu găsesc steluțe. Am găsit, sunt pe ceva. Steluțe. Aici se scrie. Caut lucrurile acestea care sunt așa mai oxidate. Poate găsim o steluță. Aici trebuie să fie. Nu m-a fost. Pardon, n-am nevoie de steluță, dar n-am să găsesc. Gata. Nu mai avem scotelul, doar asta e. Bun, deci, nu știu cum, aici se va termina episodul nostru, pentru că nu mai pot filma mult, dar ne vom revedea și altă dată. La revedere!